Bună dimineața tuturor și bine ați venit la un nou episod din Minecraft tutorial. Azi vă vom învăța cum să faceți armuri. În primul rând vă trebuie piele, aur, fier sau diamant ca să puteți procura aceste armuri. Pielea o puteți găsi la animale, la vite cel mai des, la bivoli și așa mai departe. Aurul, fierul și cu diamantul îl puteți găsi la minerit. Să începem cu casca. Eu o să fac din diamant, dar puteți face din astea 4 lejer. Casca se face în felul ăsta. Puneți diamantele în forma asta de cască. Și este o cască. Pantalonii de diamant se fac așa. Deci pe lângă ce ați pus la cască, mai puneți una aici și una aici. Într-o formă de N. Și este pantalon de diamant. Armura se face așa. Pardon, am pus două. Așa. Deci lăsați una liberă în mijloc. La mijloc în sus. La prima din mijloc. În prima linie lăsați liber în mijloc și restul acoperiți tot și este armură de diamant. Și acum papuci. Și va ieși setul complet. Și așa procedăm și cu celelalte. Deci așa procedăm și cu celelalte. Ne ia aproximativ 22 de diamante, 22 de materiale ca să facem setul complet. Dacă mai vreți și sabie, puneți un băț aici, diamant așa, și abia acum va fi setul complet. Deci cam asta a fost cu tutorialul de astăzi. Vă aștept și mâine pentru a învăța noi sau pentru a nu învăța, pentru a mă învăța pe mine. Dacă aveți întrebări și nelămuriri, lăsați un coment. Și deci dacă aveți întrebări și nelămuriri, lăsați un coment. Dacă v-a plăcut sau v-a ajutat video, dați un like, share, subscribe. Pe data viitoare.